Salutare și bine ai venit pe canalul Fotograful Călător. Salut! Noi am venit pentru câteva zile în Munții Apuseni, mai bine zis ne-am reîntors într-un loc tare drag nouă. Ce faci acolo? Eu admir peisajul încă de când am ajuns, pentru că este absolut superb. Și ce mă încântă și cel mai tare este faptul că o să fim cazați într-o căsuță în tip A. Care este chiar aici, în spatele nostru. Super faină pe exterior. Hai să vedem cum arată și pe interior. Haide! E timpul să ne și dezbrăcăm, pentru că în căsuță este foarte bine și cald față de afară unde ne-am cam înghețat mâinile. Așa arată căsuța noastră. E super, super cozy și ce mi-a atras mie atenția încă de când am intrat aici este acest șemineu pe care abia aștept să-l folosim de seară cu puțin ajutor din partea ta. După ce voi aprinde focul în șemineu, cred că cineva va trebui să pregătească masa. Adică cina mai exact. Cred că totul o să fie. Posibil. Dar unde voi face chestia asta? În bucătărioara noastră. Bucătărioara noastră este perfectă pentru a ne pregăti cina în următoarele zile. Sau micul dejun. Așa este. Aici avem o plită, un frigider, un aparat de cafea. Big like din partea mea pentru asta. Vedem aici ce avem. Sunt tot felul de tigăi, oale și ustensile pe care o să le folosim la gătit. Deci este complet utilată. Ne place! Haideți să vedem cum arată și baia. Oh, ce cald e aici! Avem o cabină de duș și un lavoar care îmi place foarte mult. Cred că mai au rămas să vedem. Unde o să dormim? Oare? Ia să vedem, iau înainte. Cred că în cabina de duș. Nu. Acolo. O să fim la etaj. Mă place mie. Și aici avem parte de un peisaj super, super fain și e un pat, cred că confortabil. Ia să vedem. Ce faci acolo? După ce a apus și soarele, a venit momentul să facem atmosfera un pic mai romantică. Sper că mi iese. În seara aceasta sunt responsabil atât de șemineu cât și de cratiță. Am pus să pregătesc un pui chinezesc, rețetă proprie, reinterpretată, cu tot frigiderul. Sper să-ți placă. Și eu. Cina este gata și arată foarte, foarte bine. Mie îmi place foarte mult mâncarea chinezească și sunt chiar curioasă ce ai inventat aici. Să vedem. O fi bun? E bun. Am trecut testul. După o primă seară petrecută aici, într-o atmosferă super cozy, este timpul să ne punem la somn. Dar nu înainte să ne punem o ultimă dorință, și anume să ne trezim cu zăpadă. Așa că, somn ușor! Neața! Bună dimineața! Haideți să vedem, oare ne-a fost îndeplinită dorința? Se pare că chiar ne s-a îndeplinit dorința și ninge! Chiar dacă cu fulgi micuți, deja s-a depus zăpadă și arată ca și în povești. Gazdele noastre ne-au așteptat cu un espresor de cafea, cu tot cu boabe, așa că în ce mod pot să-ți încep dimineața mai fain de atâta? Asta este pentru tine. Mersi! De fain se aude zăpada. E proaspătă și ninge. Dacă tot am ieșit la cafeluță în fața cabanei noastre, am zis să vă povestim câte ceva despre experiența noastră cu proiectul La Noi la Munte. Când am venit prima dată aici? În septembrie 2020, la prima lor căsuță pe care o puteți vedea chiar de aici,
este acolo, în vale undeva. Nouă ne-a plăcut foarte, foarte mult, așa că am revenit mai apoi și iarna, tot acolo. Iar acum, în ianuarie 2022, am venit să inaugurăm prima căsuță în tip A din acest proiect. Se află chiar în spatele nostru și nu este singură. Aceasta se numește cabana nordică și mai sunt încă două în stiluri diferite, chiar aici lângă noi. Le puteți vedea. Fiecare este amenajat în alt stil, așa că cu siguranță veți găsi una potrivită pentru gustul vostru. Ce faci acolo? Uite, mă pregătesc să ieșim afară la zăpadă, pentru că din interior de aici de la căldură am admirat-o destul. Așa că zic să ieșim. Am văzut această căsuță care are un ornament foarte, foarte interesant și frumos. Nu am mai văzut până acum, mi se pare unică. Păcat că este puțin degradat, are potențial căsuța, deci merită a fi renovată. Cred că ar fi o atracție turistică aici în zonă. Cum arată satul ăsta, are mare potențial. Aici chiar e viața ca la țară, super autentică. Haide, eu sunt deschizătoarea de drumuri azi. E bine! Yay! Noi suntem pentru a treia oară în satul Mătișești, dar nu ne-am gândit niciodată să venim și în această zonă. Așa că acum am ajuns și ne place foarte, foarte mult, mai ales căsuțele care sunt super autentice, foarte faine. Sunt căsuțe din șindrilă, din lemn, foarte tradițional și oamenii chiar nu au stricat această zonă. Ne place. Hei! Hei! Porcul! Ce este acolo? Un porc? Casa unui porc. Hei, e cineva acasă. După o scurtă plimbare prin sat, De aproximativ 3 km. ne întoarcem și la căsuță. Se află chiar acolo. Pentru că afară ninge ca în povești, ne-am hotărât să ne organizăm cina tot aici. Dacă cumva ați văzut primele 2 vloguri filmate în acest loc, la noi la munte, probabil că deja intuiți ce vom găti. Să fie vorba de burger? Da, dacă n-ați văzut vlogurile, e musai să o faceți acum. Așa cum spuneam, tradiția continuă. Facem din nou burger la noi la munte.
Tada! Cina este gata! Și arată foarte bine ca de fiecare dată. Să vedem dacă este și gustos. O să încep cu cartofii. Și vei continua cu... Burgerul. Bun. Bună dimineața! Neața! După burgerul de aseară, ne-am pus la culcare și ne-am trezit cu acest peisaj. Mult alb. Ne-am dorit zăpadă, așa că am primit să fie. Cred că sunt undeva peste 25-30 cm de zăpadă și ne gândeam acum, când am sosit, noi voiam să urcăm cu mașinuța noastră până la căbănuță, deoarece drumul, dacă este uscat, este ok. Dar am zis totuși, deoarece gazele noastre oferă serviciu de a te aduce la cabană cu o mașină off-road 4x4, hai că nu se știe, poate nici un pic și nu mai coborâm. Un pic mai mult și sigur n-am mai fi coborât. Am fi transformat mașina în sanie și ne mutam aici. Nu sună chiar așa de rău, Tocmai am zburat un pic cu drona și nu înțelegeam de ce am primit o eroare, ceva de motorașe. Și când am adus înapoi, după câteva minute doar, am văzut că s-a format gheață pe elici. N-am mai pățit așa ceva. Înseamnă că chiar este frig afară. Da. Avem parte și de activități matinale. Activități de iarnă chiar. Dar nu mă deranjează, aș face chestia asta cu așa peisaj oricând. În această dimineață o să facem și niște poze. Eu am pregătit ținuta și fotograful Este pregătit. După o ședință foto reușită, am ieșit să fotografiem și pe doamna Iarna, să nu se simte neglijată, că pentru ea am venit, nu-i așa? Aici ne aflăm cam deasupra norilor. Sau norii se află sub noi. Doamne, cât arată de fain! La plimbarea noastră prin sat ne-am făcut și niște prieteni. 2 dintre ei se află aici. Aoleu! Unul gelos Cred. și al treilea cred că este fricos. Fricos, da. Hai să continuăm împreună cu toții. Noi pe acolo nu putem. Hei! Hai că vine cu noi.
după ce am ajuns la capătul satului Mătișești și ne-am bucurat de peisajele acestuia, ne-am întors la cabană, deoarece Sandra avea chef de zăniuș. Ești bine? Da. Nu știu, tu dai frâna. Deoarece mi-am cumpărat acest GoPro, am înțeles că pot să-l folosesc pentru sporturi extreme. Cam asta numesc eu sport extrem. La unde e frâna mare? Aoleu! Mamă, mamă! Ai. Iată că au trecut și cele 3 zile pe care noi le-am petrecut aici și nu știm cum au zburat. Da, probabil că timpul chiar este relativ și am ajuns la această concluzie după ce am stat în Mătișești pentru a 3-a oară. Peisajul este superb, practic este un colț de rai, trebuie să veniți cel puțin o dată să-l vizitați și să vă bucurați de tot ceea ce oferă. Acum un an și jumătate când am venit pentru prima dată aici, am remarcat atenția de detaliu și bunul gust cu care fac turism acești oameni de aici. Este un lucru de lăudat și așa ar trebui să facă turism în toată România. Ar fi mult, mult mai bine. Și vrem să-i felicităm pe această cale, deoarece cu siguranță vom mai reveni. Ca idee, într-un an și jumătate au pornit cu o căsuță tradițională și pe parcursul au adăugat o căsuță cu lac artificial, 3 căsuțe nordice și o căsuță maramureșană. Iar noi am venit acum să inaugurăm. Casa nordică pe care noi am ales-o este și pet friendly. Adică dacă aveți un animăluț de companie și doriți să-l aduceți aici, să nu lăsați acasă, cum este și frumos, aveți deja un coșuleț pentru căței pregătit, instrument din ăla de a ascuțit gheruțele la mățe, așa că va fi un concediu reușit cu patrupedul vostru. Pentru mai multe detalii puteți să intrați la ei pe site, acolo veți găsi prețuri și disponibilitate. Vă mulțumim că ați urmărit vlogul până la final. Nu uitați să vă abonați la canal, să apăsați și pe clopoțel și pe butonul de like și eventual lăsați un comentariu să ne spuneți părerea voastră. Ne ajută foarte mult și astfel vom fi împreună în următoarele noastre aventuri. O să călătorim puțin prin România în următoarea perioadă, în noi destinații faine, sper să vă placă și vouă, așa că ne revedem pe curând. Mulțumim! Puțin.